aici ce are acum. Doni, ia vezi, babă, aici ce are. Asta. Asta, babă. Ia mă, Mitco. Ia da vidim, tate. Ia da vidim pudaraka. Ia da vidim. Iarată, babă, iarată pudarăcul, iarată. Ia. Coi-tu-i. Rizačka. Mama, tate. Viska. Rizačka, mă, tate. Baba, ia să vedem asta. Iarată unde? Rată alea sa, pistoleturile. Da? Rată-te. Dă tacă să facă video. Rată să asta păpușile. Să păpucii, să ăsta, babă, eti? Eti? Spider-Man. Mitco, țin asta. Dore, tu nu-ți desfaci ăsta? Da. Da, de căle te-a dus. Ia să vedem asta. Aia las-o. Aia a zis să scrie acolo de Patricia. De Patricia? Da. Da, ia cu mine? Da. Ia că să vedem. Asta de Patricia. Are, mă, Mitco, Costa. Da, asta de Patricia. Dă-mă, desfă, mă, o, Doamne, ia să vedem asta tăceantă ce are. Asta e mine. Babo, are cu ceantă. Mitco, are că. Are cu ceantă. Ana? Am sigur nu știu. Wow! Nu-i. Asta, Doni. A mea. Să Patricia de asta, tate. Șeată. Asta al tău. Amo. Micu, zi mai ai baterii. Da. A tău, babă? Zimag, viști, cultura, zimag, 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 zimag,